aproape să leșin când am ajuns și am văzut colecția nouă de la Dolce Gabbana. Deci, m-a spart. Am luat și eu doar câteva produse, vă arăt imediat. Mi-aș fi dorit și eu acasă la mine această măsuță. Eu deja sunt machiată. Vă voi arăta doar așa. Le voi proba doar pe mână. Am luat acest iluminator. Sincer, am foarte multe, nici nu apuc să mă dau cu ele, că eu nu prea folosesc, dar nu pot rezista, da? Vreau să vă arăt ambalajul. Wow! De ce frumos, rău. Asta îl pot aplica așa puțin. Îmi e și milă la cât de frumos este. Să mă dau cu el. Nu știu dacă se vede exact. Dar arată într-un fel. Deci e prea frumos. Nu știu exact cum să îl arăt. Am luat și această paletă. Doar ambalajul ăsta face toți banii. Mi-a plăcut culoarea aceasta. Este un roze care cred că pe toată ploapa s-ar vedea super, super drăguț. Doar că nu am lumina bună, dar o să întorc camera să vă arăt exact. Culorile sunt super. Așa arată și iluminatorul, se vede mai bine. Și culorile sunt foarte intense, deci chiar super. Am luat și acest ruj. Are o tentă de roze. O să vedem. L-am provat decât pe mână, testerul. Și acum să văd cum se vede pe... Cu toate că eu am luciu pe buz acum. Doamne, cât e de frumos! Îmi place mult! Am mai luat și acest parfum. Este din colecția nouă. Deci vă spun sincer că m-a cucerit. De mult nu am mai avut un parfum să simt să-mi placă atât de mult. Este parfum intens. Deci e ceva wow. Pink Pepper Jasmine Vanilla The One. Este parfum intens, dar vă spun sincer că așa miros și atât de bine are o combinație mișto rău de tot. M-am dat și cu testerul. Eu așa probez parfumurile, mă dau cu ele, mă plimb puțin și după văd cum se așează. Îmi dă o stare de fericire acest parfum. Deci vă recomand să luați acest parfum. Și să-mi spuneți ce părere aveți despre aceste produse, cum vi se par. Ambalajul lor pe mine m-a spart. Vă pup, fetele mele frumoase, și vă ador pe toate. Am uitat să vă arăt, de fapt nici eu nu văzusem în cutie, ce pensulă frumoasă are iluminatorul. Vino și tu aici, iubire. Ce faci, iubire? Ce frumoasă! Cum e?
Frumos rond, nu? Frumos rodul tot.